După ce s-a uscat o zi, am tăiat surplusul de silicon. Arată cam așa. Și urmează să așezăm balamaua. Deci, să prindem balamaua în hoșuruguri. După ce am prins balamaua în hoșuruguri, o introducem cu totul la cuptor ca să se topească ceara dintre cele două straturi de silicon. Să permită și deschiderea. Ok, am prins balamaua. Luăm un pic muchiile să nu ciupească pe la mâini. Și acum o să punem părțile laterale. Să punem părțile laterale să vedem. Ok. Acum am din aluminiu două bucăți de cornier. Una o să punem laterală. Ok. Și a doua o să tăiem puțin din ea și o să prindem din lateral cu șuruburi. Așa arată. Ca să nu lase ceara să curgă în lateral. Ok. Deci am două bucăți de cornier de aluminiu care arată așa. Trebuie să le prindem laterale. Au rolul de a opri ceara să curgă în momentul în care încărcăm presa. Ok. Mai prindem încă unul. Destul de greu cu o mână ții tableta. Da, încet, încet. Încet, încet trebuie să meargă. Merge mai greu un pic. Așa o să le prindem toate patru. Și după aceea băgăm la topit. Ok. Am băgat un pic la cuptor ca să se topească stratul de ceară dintre cele două straturi de silicon. Când se topește, încercăm să o desfacem, să vedem ce a ieșit.